când în când internetul. Pentru că nu tot timpul merge. Tot timpul. Apoi direct aici. Apoi direct acolo? Asta e. Ce e? La ce ne uităm acum? Aia. Cum se cheamă? Cum se cheamă? E cu becul. Ce face cu becul? Nu e paie. Îl repară? S-a ars. S-a ars pentru că nu mai rezistă mult. Maxi, la mașină, unde e motorul la mașina noastră? E și o capotă. E sub capotă? Da. Și ce mai e acolo la motor? Ce avem la motor? Ce face să meargă motorul? Pistoane? Pistoane e. Și ce punem în pistoane ca să meargă? Ulei. Ulei? Și unde e baia de ulei? Jos. Și motor. Și cu ce măsurăm uleiul din baie? Colorat. Cu joja?